Bună, astăzi eu o să fac primul meu vlog, nu știu, cred că vreau cu jocul ăsta ca să vă dau lui toții. Ha? Cum te cheamă? Cât? Păi, pe mine mă cheamă Mario. Am 6 ani. Am zis? Da. Bă, unde? Păi încă mai are minute. Ale minute, ale minute și de ce? Acum cred că pot să mă duc la ăla, știi? La ăla. La ăsta, ia uite, la ăsta cred. Și tu crezi? Oh, thanks. Less expensive train tickets, more comfy coach rides from $4.49. Travel affordably. Păi ce ca să mă... Ce trebuie să fac? Trebuie să cumpărăm jocul ca să nu mai dea reclamă când filmăm și pun videoclipul, că așa asta e mult. Și dacă cumpărăm jocul, nu o să mai fie reclame. Ne dă minutul ăsta. Nu, ăsta e timpul care filmezi. Filmezi de minut 30. Păi acum trebuie să dau de la început. This place is too big. I need support. Drone, for example. Păi de la început? Nu mai mă duc acolo. Nu? Iau ca să la lot ce mai fac. Cred că să-mi place mie ăștia care ai vorbit cu ei? Ia uite, dar ce fac mai întâi? Oare ce m-a prins, mă? De ce tot l-am dus la școala asta stupidă? Nu-mi place școala asta. L-a luat pe copilul meu cineva naiba. Și m-a dus în lift. Dar n-am nimica? Am minut, ce? Acum mă duc. Acum trebuie să iau Luna. Preferată Luna. Let's find 2 batteries for this remote. A zice în engleză, dar el... Stai că mă joc acum. Știu eu cum să mă joc acum. Hai, știu eu. Deci avem noi baterie. Baterie unde? Unde e schibitul? Schibitul. Nu e aici, mă? Măi, tu vorbești. Păi mă joc. Ce nu vezi ce fac, tati? Mă joc. Bă, nu tu. Iar faci vloguri. One and can start playing. Da, Where păi are tu you, mi-ai little battery? Tati, te-ai doar pe jocul ăsta fac videoclip? Nu pe alt joc, nu pot, da? Nu, mă, de fapt, nu, dacă îl pun pe doar un joc și nu merge? Bă, tati, îmi tot dă reclame, tai, n-am văzut ce s-a întâmplat la... Tai că mă să văd ce... Bă, e hopscotch. Da, eu mă joc. Încă merge jocul fără mine? Tati, îmi merge pe... Dacă eu... Batelia! Unde e Luna? Unde e Luna, mă? Ce trebuie să fac că deja? De ce acum? Acum ce fac? Cine vorbește oare?